Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Cornel Ciurea și vă invit la o nouă ediție a emisiunii Tema. În acest weekend, rețelele de socializare au explodat din cauza multitudinii de doritori de a comenta ultima decizie a guvernului cu privire la transmiterea Transnistriei a gazelor livrate de către Gazprom Republicii Moldova în schimbul energiei electrice pe care ne-o furnizează centrala termoelectrică cu Ciurgan. Bun, această decizie este destul de stufoasă în consecințe. Noi ne așteptăm, au spus guvernanții, că se vor micșora și prețurile la tariful, la energia electrică. Va funcționa conducta Iași-Ungheni-Chișinău și altele. Guvernarea spune că decizia este una favorabilă pentru Republica Moldova, este una rentabilă, cum zice ministrul Spână, însă sunt foarte mulți comentatori, economiști, pur și simplu observatori, care găsesc în această decizie tot felul de dezavantaje pentru Chișinău. Vrem să discutăm această temă, dar și alte teme cu tentă economică, cu doctorul în economie, domnul Costandache, pe care îl salut astăzi cu căldură în studio. Bună seara, domnul Costandache. Bună seara. Bună seara. Domnul Costandache, așadar, Republica Moldova cumpără în decembrie gaz de la Gazprom cu prețul de 785 de dolari. E vorba de un volum obișnuit de 5,7 milioane metri cubi de gaz. În același timp, Republica Moldova cedează aproape toată cantitatea aceasta Transnistrie și va obține energie electrică la prețul de 73 dolari, obținând un volum de 200.000 de megawați. Deci, această decizie este una, după cum am spus, rest comentată de către la noi. De exemplu, economistul Vecislav Ionit a făcut un rezumat spunând că noi le dăm celor din Transnistria în decembrie gaz de 140 de milioane dolari pe care ei nu-l plătesc, iar ei ne dau nouă electricitate de 14 milioane dolari pe care noi evident o plătim, deci o sumă mult mai mică. Cum zice fratele mai mare, loh on i vafrike loh. Dumneavoastră, ce părere aveți despre această decizie de a ceda gazul Transnistriei în schimbul energiei electrice? Pentru că anterior era alt trend. Noi nu dădeam suficient gaz Transnistriei. Este o schemă interesantă. Pe de o parte, apare benefic, fiindcă totuși se pune în funcțiune acea centrală de la Ciurgan, prin care sigur că se produce acel curent electric la prețul de 72 și nu știu de ce de 72, fiindcă acolo prețul de cost, sinecostul, în mai moldovnești așa ea, prețul de cost, sebistoimăști, la prețul gazului de 1073, 1048, în celelalte luni era de 62 de dolari. Nu știu de ce, neavând pierderi, având economii, Transnistria ar produce sau ne-ar livra nou acest curent electric mai scump cu 13-16%. Oricum, este un nivel de preț mult mai mic decât cel pe care l-am avut. Dar ia să vedem efectele, consecințele acestui preț. Consecințele acestui preț care noi îl vom primi de 4 ori mai ieftin ca România și de vreo 8 ori mai mic decât cele 400 care îl primim, care ni se oferea având o altă alternativă din Spania de 6 ori mai ieftin, de ce nu s-o achiziționat, nu știu. Deci noi ajungem la concluzia că efectul pentru consumatori, pentru cetățeni, nu se va ieftini. Va rămâne același preț, inclusiv cu TVA, de 7 lei și 10 bani, care la ultima decizie ANRE a adoptat-o. Și atunci mă întreb, de ce? Guvernanții au spus că totuși vor micșora. Adică, au spus că în jur de 20-25% vor reduce, dar toate criteriile, deci toate circunstanțele ne arată că prețul care ar fi livrat, acele 200 de megawați care vor fi livrate, ca atare ele sunt mult mai multe, dar nu știm care va fi capacitatea sau volumul stabil de livrare a gazelor pentru Transnistria, deci ar trebui să fie cu cel puțin
40 sau chiar 50% de la 7 lei și 10 bani să ajungă la 3 lei și 50 de bani. Asta cel puțin, fiindcă dacă luăm în considerare baza care a fost la aceleași condiții de livrare, cu un gaz mult mai scump din vară, la prețul de 2450, 2250, 1850 și prețul a fost același la curentul electric, atunci rezervele, resursele de reducere sunt mult mai evidente și ar trebui să procedeze spre reducerea prețului de consum final pentru consumatori. Deci, domnul Costel, dumneavoastră credeți că vor fi anumite reduceri, dar modeste, nu în măsura în care, sau deloc nu se va reduce? Nu, vor fi. S-a promis, ei nu pot să nu facă deloc reduceri, fiindcă atunci chiar lumea să iasă în stradă cu toții. Deci, reduceri vor fi. Reduceri vor fi, cel puțin până la 20-25% vor fi, dar aceasta, vă spun, este o reducere foarte, foarte mică. Și atunci, unde pleacă acea diferență de preț, de preț de livrare, de achiziție, diferența aceasta unde place? Este, cum spun rușii, odcat, este folosită la acoperirea altor cheltuieli de rezervă a altor cheltuieli de achiziția gazului, aici nu avem, fiindcă gazul, noi îl cunoaștem acum, începând cu ziua de azi, este achiziționat cu 785 de dolari. Și atunci, în cazul acesta, ia, cunoaștem situația. Transnistrenii pentru gaz nu achită Republicii Moldova. Nu achită. Nici ei nu achită, iar atunci prețul care îl achită Republica Moldova pentru gaz, prin intermediul Moldova Gaz la Gazprom, deci achită, acoperă practic și ceea ce consumă transnistrenii, populația de rând. Bun, și atunci, eu am înțeles, domn Costandac, că noi pentru luna decembrie nu vom plăti deloc. Deci pentru gazul care ne va veni în decembrie, pentru că noi îl dăm Transnistriei și Transnistria chipurile va achita, așa spun guvernanții noștri, dar noi știm cum achită Transnistria. Da, ne vor achita sub formă de energie electrică. Sigur că eu nu, cred pentru că energie electrică noi vom plăti. Păi da, sub formă de energie electrică, da. Sub formă de, nu vreau să mă fac rău, dar iarăși apare o mare diferență care noi trebuie să știm unde ea pleacă. Ori luând 10 lei dintr-un buzunar și punându-i în altul, nu știm calea sau calea de căile de mișcare a acestor mijloace. Da, domnul Costandac, economistul, cunoscutul economist Muravski, a tras atenția la câteva întrebări fundamentale în acest afacere, să zicem, sau deal. În primul rând, el își pune întrebarea la ce preț va da Energocomul acum Republicii Moldova gaze naturale. Pentru că guvernarea a spus că noi dăm aproape tot volumul de gaze Transnistrie pe care o luăm de la Gazprom, însă încă aproximativ 3 milioane și ceva de metri cubi le cumpără Moldova Gaz de la Energocom, din România, din stocurile care le-am făcut. Și domnul Muravski își pune această întrebare: la ce preț va cumpăra, va vinde acum Energocom acest gaz natural, pentru că Energocom tot a luat bani din bugetul statului și a cumpărat la prețuri foarte mari. Dumneavoastră, cum credeți? Care ar fi răspunsul la această întrebare pe care o pune domnul Din Graf? Declarațiile doamnei prim-ministru Natalia Gavriliță, și noi știm și fără doamna Gavriliță că au fost făcute stocuri atât în Ucraina cât și în România. Stocurile totale ating aproximativ 300 de milioane de metri cubi, ceea ce ar ajunge pe o lună jumătate, undeva o lună jumătate, pentru consumul total necesar Republicii Moldova, inclusiv Transnistria și Cuciurgan. Acum, dacă luăm, dacă furnizările sau livrările, asigurarea cu gaze pe teritoriul Republicii Moldova, partea dreaptă a Dnistrului, va fi făcută din noi achiziții sau din achizițiile care se fac pe de o parte, de la ruși, pe de altă parte, de reversuri care trece prin hub-ul din Cehia, inclusiv prin Austria, atunci prețul va fi european mediu, mediu european. Iar prețul mediu european acum este foarte mare. Dacă luăm pe cel, să-l folosim
În caz contrar, dacă rușii cu totul ne închid robinetul și luăm din rezervele care sunt stocate în România, atunci prețul evident va fi 1860 plus transportarea lui din România spre Chișinău sau spre consumatorul final. Aceasta va fi aproximativ, cred că, $1900 pentru de metri cub. Ceea ce ar fi, după calcule reale pentru un metru cub, 37-38 de lei pentru metru cub. Dar prețul nu se va schimba pentru cetățeni, pentru consumatorii finali, fiindcă este rezerva făcută de 32 de lei, care include toate prețurile care pierderile din preț care au fost făcute pe parcursul verii, iar dacă raportăm acele pierderi care ne spune Moldova Gaz de vară, atunci cu raportul iarnă timp de rece anului vară este de 1-4. Adică noi acele pierderi le răscumpărăm prin prețul mediu de 32 de lei de 4 ori mai și mult. Și noi am plătit înainte mai mult ca acum să plătim eventual. Nu. Acum plătim mai mult ca să achităm ceea ce prețul era mai mic decât trebuia să fie real atunci. Am înțeles, dar iată, ați vorbit despre acest preț la care cumpărăm, aducem poate din stocuri din Ucraina sau din altă parte aducem gazele naturale, dar noi nu cunoaștem. Energocom acum nu ne spune la ce preț va vinde. Dumneavoastră ați făcut un calcul și ați ajuns la această sumă de 1800, dar în mod real noi nu cunoaștem. Nu, deci uitați-vă, deci noi vorbim despre, dacă sunt două lucruri diferite, două aspecte. Dacă luăm volumul de gaze naturale acum care îl achiziționăm și îl primim, îl consumăm. Dacă el este, dacă vine din două surse, prima sursă, dacă este din sursele stocate din România sau Ucraina, deci noi știm cu cât a fost achiziționat. 1860 de lei. De acord. Deci, dar gata. Cu cât îl dă Energocomul? Dar tot îl va da cu la prețul ăsta, da? Credeți? Nu cred. Nu. Deci Energocomul va fi obligat să-și acopere cheltuielile de transport din România, hai să spunem, din România până la hub-ul din Cehia sau din Ucraina, din Ucraina coaș sau pe partea de revers la sud. La sud noi nu avem posibilitate tehnică să facem revers din Ucraina. De aceea, această cale este de 3 ori și ceva mai mare, dar acestea sunt cheltuieli. Dacă adăugăm aceste cheltuieli la Energocom, iar noi nu știm cu cât achiziționează Energocomul acum, în afară de ceea ce avem stocate în Ucraina și în România. De ce nu se publică, nu știu, dar eu, după cât eu cunosc, prețul este mai mare de 1000 de lei, acum, în prezent. Este prețul mediu european, 1450, da. În jur de 1450. Da. Și actualmente înțeleg că Energocomul achiziționează gaze naturale din România, ați spus care pentru prima dată au venit prin conducta Iași-Ungheni. Deci, asta ni s-au spus, deci săptămâna trecută s-a făcut un test. Eu cred că este o chestiune nu rea, este un lucru foarte benefic, pentru că această țeavă, cum spune, această conductă de gaze, care a fost exploatată din 2010 până astăzi, politic. Da, este deja timpul ca să fie exploatată și economic. Da. Și după cum am înțeles, primul 1.500.000 de metri cubi au fost furnizați către Iași-Chișinău. Dar apare o întrebare. Noi cunoaștem că Transgaz românesc nu are sisteme de distribuție, de transport, de livrare până la consumator, până la plita de gaz, până la aragaz în Moldova. Și atunci apar două întrebări. Tot ori, Moldova Gaz îi aparține infrastructura. Da, tot îi aparține Moldova Gaz. Ori Transgaz vinde la Moldova Gaz această cantitate care nu ne ajunge. Doi, ori Moldova Gaz dă închirie efectivele tehnice de distribuție și transport a gazului natural către consumator. Eu cred că niciuna, nici alta Gazprom, până când, deoarece este o chestiune politică, pur politică, deci nu va ceda. Dar totuși eu
cred că asigurând transportul direct din România către Chișinău, în cazul acesta Energocom ar avea cheltuieli minimale de transportare, procesare și de livrare către consumatorul gazului. Și aceasta va fi un preț mai ieftin. Am înțeles. Domnul Costandache, apare și o altă întrebare pe care o adresează și domnul Muravski, dar toată lumea este cumva mirată de faptul că noi cedăm acest gaz Transnistriei, deși anterior nu făceam acest lucru, îl dădeam cu foarte multă prudență ceea ce ne mulțumea Transnistria și se pune desigur problema, dar cine va achita pentru acest gaz care este totuși ieftin la prețul de 785 și după cum ați spus este sub prețul mediu european. Deci noi dăm gaze naturale ieftine Transnistriei care ne va vinde bun, energie electrică pe care noi o să o achităm. Dar va achita sau nu Transnistria pentru aceste gaze Gazpromului, nu se știe. Noi spunem că noi nu vom plăti. Declarația așa numitului ministru economiei, al economiei, așa numitii țări, Transnistria, PMR, ni s-a spus că Transnistria nu va achita pentru acest gaz. Ei vor achita direct Rusiei și vor face un contract sau insistă asupra faptului ca să semneze un contract direct cu Rusia. Și acum, dacă noi, ca să știți, din surse foarte demne, deci această cantitate pentru luna decembrie, ca cetățenii să știe, această cantitate deja este achitată. Nu urmează să o achităm. Ea este achitată, de cine este achitată? Din resursele din sursele Republicii Moldova. Însă eu pe mine mă mir faptul și este regretabil că noi înainte de luna octombrie am renunțat la o parte din gazul primit de la ruși prin contract, deci nimeni nu știe că acel acord care a fost semnat în luna octombrie 2021 prevede două clauze prin care Republica Moldova pentru luna octombrie 2022 a fost prevăzut, reduce cu 35% pentru ca să achiziționeze gaz din alte resurse europene sau n-are importanță de unde. Iar pentru luna noiembrie, încă jumătate din ceea ce rămânea. Adică Republica Moldova din start a făcut acord cu rușii, că rușii să reducă cu aproximativ 65%. Aceste declarații n-au răsumat. Așa declarații nu sunt, dar așa clauze acel acord, deci sunt. Și nu zadar, și e foarte regretabil, eu poate a fost intenție bună, că să nu mai depind din decizma rusească, cum spun ei. Ok, dacă nu depindem. Dar atunci, de ce nu v-ați pregătit să asigurați alți furnizori din alte surse, mult mai ieftin. Și vreau să spun că sunt surse mult mai ieftine și Republica Moldova poate să asigure 50% cu gaz natural Ucraina din alte surse. Nu o să vorbesc aici de unde și o să aibă nevoie, o să mă întrebe, dar aceasta este altă temă. Acum, dacă ne întoarcem la întrebarea dumneavoastră și vă spun de ce este regretabil, fiind că având o sursă foarte ieftină și știind prețul la țiței, la petrol, din luna octombrie, care era sub 100, aproximativ 98-105 dolari, iar acum s-a redus sub 50, sub 55-60 de dolari, respectiv după formula de calcul a prețului de achiziții la gaz rusesc, prețul ajunge la 460-470 de lei. Și e foarte regretabil că noi singuri am renunțat la aceasta ca să cumpărăm din Rusia același gaz de care noi spunem că să rupem dependența, să-l dăm transnistrienilor pe degeaba și încă să achităm și curentul electric la un preț care până la consumatorul final nu va ajunge, dar va ajunge același de 4 ori mai scump ca în Transnistrie. Da, domnul Costandache, față de această afacere, să zic așa, sau rezolvarea problemei aprovizionare cu gaze, există câteva păreri. Unii spun că este o schemă, alții spun că este o trădare în relație cu Transnistria, alții spun că este incompetență, dar guvernarea spune că este o decizie rentabilă.
având în vedere că totuși vor scădea prețurile la energie electrică. Dumneavoastră, spre care așa versiune înclinați mai mult? Deci, eu sunt, eu mă ocup cu expertiză foarte mult, fac analiză economică. Eu zi de zi fac publicații. Zi de zi sunt la curent cu toate statisticile. Eu cred că aici se îmbină incompetența și cu câteva scheme. Schemele sunt pentru ca o parte din acele prețuri, în formă legală, să plece spre offshore-uri. Scurt și clar vă spun. Care sunt ele? Cum se fac? Este foarte simplu, nu o să ne aprofundăm acum, fiindcă nu are sens. Lumea trebuie să știe că acum, astăzi, Republica Moldova, prețul maxim pentru curentul electric, mediu, inclusiv și cel care îl achiziționăm din Europa, adunat, sau făcut, elaborat, calculat cu cel din Transnet, trebuie să fie numai scump de 4 lei consum final, inclusiv TVA. Iar prețul la gaz trebuie să fie numai scump de 16 lei. Și totuși, deci, cetățenii obțin energie electrică mai ieftină față de... Așa se spune. Rezolvăm cumva tensiunile cu Transnistria. Putem totuși spune că această decizie totuși rezolvă anumite probleme pe care le-am avut anterior, pentru că și guvernanții spun că domnul Radu Marian spunea că noi nu suntem într-o lume ideală, noi nu avem propriile rezerve de gaze. Deci faptul că cumpărăm acum gaze naturale de la centrala termoelectrică cu Ciurgan nu este totuși o revenire la o situație mai favorabilă decât cea ca să cumpărăm de România energie electrică în regim de avarie cu prețuri exorbitante. Da, a fost 400 de dolari. Da, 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 acum e totuși 73. Da. Uitați, Republica Moldova anual are nevoie de aproximativ 800 de megawatts. Anual. 800-850, asta maximum. Deci capacitățile de la Cuciurgan sunt de 2000, peste 2050. Capacitățile CET1, CET2 Chișinău, plus CET Bălți, plus alte resurse care le avem regenerabile, noi suntem în stare să ne asigurăm de sine stătător capacitățile și resursele noastre energetice. Însă aici apar câteva probleme fără răspuns. Primul, de ce a trebuit sau a fost necesar ca să renunțăm la acel gaz despre care ne spun că e cotropitor, ne ucid dependența și asta ea, ca să revenim înapoi la tot la acel gaz de 3, de 4 ori mai scump. Bun, domnul Cozar, poate au greșit atunci când au făcut asta. Bine, și acum au înțeles că au greșit. Da. Eu nu cred că situația care acum se reliefează în raport cu Transnistria rezolvă măcar câtuși de cât problema economică, problema financiară, problema politică, teritorială, în relațiile cu dânșii. Ori noi acum, în loc să dezvoltăm economia, capacitățile de producție din Republica Moldova, malul drept, noi hotărâm problemele și capacitățile de industriale ale Transnistriei, fiindcă în acest volum nu se duce curat la da, ei au pornit uzina metalurgică, vor ei porni. Au pornit toată industria lor, dar industria lor e foarte puternică. Da, da, da. Și atunci eu mă întreb, unde plătesc impozite? Cine? Unde achită impozite transnistrienii? În bugetul Republicii Moldova sau la noi? De ce nu avem capacitatea sau de a ei, folosi la... acest instrument, hai să-l numim, de șantaj a transnistrienilor, ca de impus, de înțeles, de făcut înțelegeri, de făcut dialog, de negociat, acea problemă transnistriană. Păi, până acum am făcut asta, dar din câte înțeleg s-a constatat că nu este eficient când tot noi pierdem, pentru că suntem nevoiți să cumpărăm energie electrică foarte scumpă. Și atunci am revizuit și într-adevăr am renunțat, aici probabil aveți dreptate, când am renunțat la acest șantaj problema. Ca să avem energie electrică mai ieftină. Dar nu cred că noi vom avea energie mai ieftină pentru consumator, fiindcă efectul, consecința socială trebuie să fie. Deci atunci când întreprindem, implementăm niște proiecte, facem niște acțiuni de la conducere, deci ei la conducere, cineva conduce cu statul, trebuie să facă beneficii
facilități, stimulente pentru cetățeanul simplu. Cetățeanul simplu nu simte aceasta. Iar acțiunea cu Transnistria nu este altceva decât o schemă de manipulare, un PR ieftin, pe care consumatorul nu o va simți. Să dea Dumnezeu, să dea Dumnezeu să fie măcar acele 20% care vor reveni la 6,39 înapoi. Să dea Domnul, dar nu cred. Da, Doamne, da, cum să zice. Și aici mai am o întrebare. Acum, astăzi, fostul premier Vlad Filat a ieșit cu un comentariu care vizează tema economică. A spus că soluția nu este revenirea la dependența de gaz rusesc, ci dezvoltarea economiei, ceea ce spuneți și dumneavoastră. S-au făcut acum compromisuri de neacceptat, chiar trădătoare. Probabil, n-a spus-o în mod direct, dar se referă la această decizie a guvernului cu privire la transmiterea gazului rusesc Transnistriei. Dar cetățenii și companiile în condițiile noastre trebuie să-și poată permite cumpărarea de resurse din altă parte. El spune că trebuie să renunțăm, dar în condițiile actuale agenții economici nu au posibilitatea să achiziționeze resurse naturale. Deci sunt săraci, suntem o țară săracă și soluții practic nu există, în afară de, el propune, poate discutăm unificarea, unirea cu România. Eu nu vreau să vă întreb despre această soluție, ea nu mi se pare acceptabilă pentru moment, dar aș vrea să vă întreb dacă cu adevărat în condițiile actuale situația este într-atât de proastă în economie încât practic nu există soluții pentru dezvoltarea economică. Deci dezvoltarea economică în absența acestei soluții salvatoare, unirea cu România, nu se poate produce în Republica Moldova. Domnule Șura, eu nu vreau să comentez cuvintele unor oameni care au stat la guvernare, care au avut posibilități. Oricum, el repetă ceea ce spun eu și ceea ce vorbesc și alții. De aceea eu îți vă spun altceva în legătură cu aceasta. Deci, are capacități Republica Moldova, are rezerve, are oportunități, alternative de a-și modifica modelul de guvernare, modelul de dezvoltare social-economică. Vă spun, da, Republica Moldova are. Și acum vreau să vă spun ce înseamnă resursă energetică pentru un stat. Atunci, până în 1950, 1930, când energia, resursele energetice nu ocupau cea mai mare parte de a pune în funcțiune industriile. Deci se lucra manual, mecanic, manual. Era muncă manuală. Acum, însă, deci modernismul s-a dezvoltat, tehnologiile s-au dezvoltat în atât de mult, încât fără resurse energetice nu poate exista dezvoltare. Și acum, în Republica Moldova, toată industria funcționează pe bază de resurse energetice. Fie tractorul folosește benzină, fie uzina folosește curent electric, fie CET produce curent electric și ne dă căldură. Deci, resursele energetice sau componenta energetică în viața noastră, în prețul de cost, în costurile noastre, ocupă o parte foarte însemnată. Înainte, cea mai mare parte era costul forței de muncă. Acum, costul forței de muncă, costul forței de muncă și resursele energetice sunt cam paralel, în funcție de domeniul economic. Și atunci vreau să vă spun, Republica Moldova are capacități și în lume, nu numai Rusia și Ucraina, în lume există foarte multe resurse energetice ieftine care pot fi aduse până la poarta Republicii Moldova. Și o să vă dau un exemplu din vara aceasta, când personal am mers și am propus, hai să spunem, actualii administrări de stat din Republica Moldova, un preț foarte bun la păcură, chiar dintr-un studio am făcut adresare, de 320 de lei, 320 de dolari pentru tonă. Ca astăzi, ca să refuză, să renunță, să fie respinsă oferta, ca astăzi aceleași întreprinderi de stat să achiziționeze cu 890 tona de pecuri care folosește CET1 și CET2. Spuneți, vă rog, ce fel de administrare poate fi atunci când renunță resurse foarte bine? Și avem resurse foarte ieftine din
Azerbaijan, din Turkmenistan, da, din acolo Kazakhstan. Problema este cu aducerea lor. E foarte simplu, da? Sunt cel puțin trei căi de le adus prin Turcia. E foarte simplu. E foarte simplu și atunci e foarte obișnuitor. Probabil guvernarea nu a identificat încă aceste căi simple, merge pe căi mai complicate. Domnul Costandache, am vrut să vă întreb și despre situația materială a cetățenilor în acest context foarte dificil, criza energetică. Soluția identificată de guvernare a fost... Bun, site-ul compensații.md, dar nu atât site-ul, că bun, s-a ironizat mult, că problemele nu se rezolvă prin site-uri, ci aceste compensații care vor fi oferite cetățenilor de către guvernare cu diferite categorii, vulnerabilitate ridicată. Ați văzut că a fost primul exercițiu. Apropo, v-ați înregistrat pe site? Da, eu m-am înregistrat, am primit răspuns, da. Nu ne spuneți în ce categorie de modul. Da, dar cum funcționează acest sistem din punctul de vedere al economistului? Pentru că am văzut că Ministerul Muncii și Protecției Sociale vor să revizuiască. Nu sunt într-un totul satisfăcuți. Au spus că din 600, aproape 700 de familii, vreo 40.000. Da, vreo 40.000 de familii vor fi revăzut gradul lor de vulnerabilitate, pentru că ceva acolo n-a mers bine. Deci sunt, haideți la prima să răspund eu. Da. În primul rând, deci faptul că a apărut așa o decizie este una benefică. Bine, care e calitatea ei, care sunt formele de manifestare, de distribuire și asta, e o schemă, eu vreau să vă spun, e un mecanism foarte complicat, e anevoios. Nu e chiar cel mai bun, fiindcă eu am propus puțin altfel, în funcție de alți parametri, de alți indicatori. Bine, ei au hotărât așa, au hotărât, e foarte bune. Faptul că deja s-au înregistrat și lumea s-a înregistrat aproximativ cam din toată populația, peste 1.700.000, ne vorbește despre faptul că 1.700.000, dar aceasta cred că e 70% din populația Republicii Moldova, cel puțin 70%, este un grad înalt de vulnerabilitate. Au deci sunt 78, sub pragul sărăciei Da, asta extreme. Înseamnă că ponderea cheltuielilor deci, pentru energie este foarte mare. Ei nu și-au dat seama ce fac când au elaborat această schemă. Deci aceasta ne vorbește despre faptul că nivelul de trai în Republica Moldova, în comparație cu anii precedenți, s-a înrăutățit cel puțin de 3 ori. Acum, dacă e bună sau rea, eu socot că din resursele care ei le-au prevăzut din bugetul de stat, din bugetul de stat au prevăzut doar 900 de milioane. Eu nu știu celelalte 5 miliarde, 4 miliarde asta și ceva de unde vor fi identificate, dar eu vreau să vă spun că necesitatea reală pentru a acoperi toate necesitățile Republicii Moldova cu aceste compensații, inclusiv trebuie să fie distribuite, acordate nu numai cetățenilor consumatori finali, dar și întreprinderilor. Da, domnul Costandache, dar deocamdată vorbim doar de consumatori. Sau acele întreprinderi vor produce din nou costuri cu prețuri foarte mari, da. Și vom cumpăra acele compensații care vin la cetățeni, nu vor acoperi practic nimic din necesarul, fiindcă omul trebuie să are nevoie să mănânce, să bea, să se îmbrace și așa mai departe. Dar acestea sunt alte consumuri. Ceea ce ține de această schemă, eu cred că va funcționa cumva. Cele 45.000, într-adevăr, pot fi revizuite? Care va fi calea de revizuire? Cu vor veni acasă, nu știu ce acasă și or să facă, nu or să găsească nimic, iar statul are toate instrumentele, mecanismele necesare online de a verifica veniturile, transferurile și așa mai departe. Acum, dacă revenim la resursele de formare a celor 5 miliarde, deci noi avem nevoie... 5 miliarde care sunt compensații necesare pentru populație, pentru această iarnă. Da. Da. Dar noi trebuie să legăm lucrul acesta cu umblăturile guvernării prin la Bruxelles, Germania, Franța, România, peste tot, prin New York, Washington. Deci da. De a acumula acele ajutoare pentru a fi redistribuite cetățenilor Republicii Moldova. Și apare o întrebare. La data de 5 aprilie 2022,
A fost inițiată acea platformă de ajutorare, s-a acumulat în Germania, în Berlin, a avut loc în Berlin, s-a acumulat, după cât eu cunosc, 690 de milioane. Pe data de 15 iulie a de fost euro, la... De euro, da, în cer iertare. 690 de milioane de euro. Da. La data de 15 iulie a fost la București, exact așa... Nu s-a acumulat, platformă. S-a anunțat că se vor acumula. Deci dacă s-au anunțat, s-au declarat, da, doritorii, iar suma celor declarați este, da, egal cu 690. Așa-i, așa-i. Bine, da. La București 540 milioane, dar nu văd de la Paris, care a avut loc la data de 18 noiembrie, că nu văd nicio declarație. Nu, au spus că încă socot, domnule. Bun, la socot. Șoturile, conturile rab de tot, hârtia rab de tot, dar pe mine mă interesează. Real, din toate sumele acestea declarate, lasă vii măcar o pătrime. 250 de miliarde de lei, de euro, da. 250 de milioane de euro, acesta este cel puțin cele 5 miliarde. Dar dacă luăm peste un miliard care ar trebui să acumuleze, acesta e exact suma, da, de, doamna, care eu am calculat-o teoretic. Teoretic, Republica Moldova are nevoie pentru a-și acoperi toate necesitățile de acele compensații ca cetățenii să-și acopere cheltuielile 100% normal și industria, și cum comerțul, serviciile și celelalte. Da, doamna Gavriliță spunea că de o cifră de un pic peste un miliard de euro e nevoie pentru ca să rezolvăm toate problemele. Din câte înțeleg, încă nu avem acești deci, bani. Germania ne-a acordat 40 milioane. Deja ne-a acordat. De, da. Acesta deja este un miliard. Miliard. Da. Franța ne-a acordat. Românii vin să ne acorde. Unde sunt banii ăștia? Eu vreau să înțeleg. Unde sunt banii ăștia? Ia? Și de ce, nu s-a acordat, domnul. De ce s-a elaborat o schemă foarte dubioasă de acordare a compensațiilor, pe când aceste compensații puteau fi la acoperirea prețului de achiziții, ca oamenii să primească același preț. Pentru ce a fost, pentru ce a trebuit această schemă? Pentru ca să beneficieze acele întreprinderi care ei le tatonează din umbră. E o cer iertare, dar... Bun, aveți dreptul să faceți asemenea părerea mea. Presupuneri. Să vedem, să urmărim dacă se confirmă sau nu. Încă ultima temă la capitolul energetic, una ce ține de piața internațională. Recent Uniunea Europeană au confirmat oficial decizia de a introduce un plafon de prețuri la 60. Petrolul rusesc, da, de 60 de dolari. 60 dolari, da, pentru baril. Pentru baril, ceea ce desigur vizează Rusia, care nu va putea să vândă petrolul la prețuri mai mari. Deși unii spun că și prețul de 60 de dolari barilul pentru ruși este unul confortabil, având în vedere că sub 50 de dolari pentru ei e problematic să coboare pentru bugetul lor, dar ci tot ce e mai mult de 60 de dolari e ok. Și totuși este o decizie care ne mulțumește Rusia. Rusia dă de înțeles că nu va purta relații de acest tip comerciale cu țările care vor insista pe acest plafon de prețuri, price cap, cum spun ei. Dumneavoastră ați putea face un pic lumină asupra acestei probleme. Cum vedeți situația din perspectiva dumneavoastră? Da, într-adevăr, săptămâna trecută, deci UE, Uniunea Europeană, a aprobat această decizie, mult au discutat, au aprobat-o și sigur că are efecte, are consecințe foarte grave. Primele consecințe sunt în două grupe mari de consecințe. În primul rând, dacă cineva și-am pușcat un picior, asta nu înseamnă că altul tot trebuie să-i urmeze exemplu, fiindcă așa trebuie pe piața europeană sau pe piața mondială. Acest plafon al prețurilor, în primul și în primul rând, ne redă faptul că intervenția de reglementare administrativă într-o regiune sau global a prețului la țiței sau la orice alte resurse energetice de alimentare și mai departe, ne vorbește despre fapte foarte, foarte periculoase pentru economia mondială. În primul rând, aceasta nu duce, nu o să vă dau calcule, dar în primul rând aceasta va duce la creșterea prețurilor pe piața mondială. Și dacă cineva gândește că chiar prețul mondial fiind real de piață sub 40 de dolari,
Rusia va fi de acord să vândă. Rusia a declarat doar că nu va vinde acelor țări sau acelor regiuni care au susținut sau susțin, au luat această decizie. Respectiv, toată Uniunea Europeană nu va mai primi țeței. Dar noi cunoaștem că atât Anglia, Franța, Olanda și toate țările maximal din Nord, Statele Unite, Canada și Australia, primesc în ziua de azi numai puțin, numai mic volum de țiței de petrol, cum îl primeau până la criză sau până la impunerea sancțiunilor. Prin diferite scheme, deci printre a treilea, a patra persoană. Și acum eu mă întreb, rușii nici prin aceste scheme nu va furniza aceste volume de petrol pentru aceste țări. Bun, dar astea sunt, unele din ele sunt scheme așa oculte, deci în fond noi nu putem exclude că Rusia va continua să exporte petrol, dar neoficial. Deci sunt câteva grupe de țări, câteva regiuni care au și declarat că nu se vor conforma aceste decizii. Acesta este 70% din participanții OPEC, inclusiv țările latinoamericane, țările Asiei. OPEC-ul a spus că chiar va diminua producerea de țiței. Nu tot cred. Deci, vreau să spun că producția și livrările, volumele de livrări vor crește, invers, vor crește, fiindcă piața se va dezvolta, iar OPEC deja a făcut declarații că nu va susține această decizie, vor reduce brusc deci asta dobândirea deja este, că vor reduce brusc. Aceasta ce înseamnă? Orice reducere, că acum așa să dobândești, să produce mai puțin decât e necesarul mondial, și atunci americanii, europenii sau indiferent, care impun aceste norme mergând peste orice regulă mondială a relațiilor comerciale. Vă spun că acestea sunt relații de piață prin care nu trebuie să fie amestecați cu politica. Deci aceasta va duce la creșterea bruscă, iar efectul care a avut... A prețului. Creșterea bruscă. A prețurilor, da. Creșterea prețurilor va fi bruscă. Și eu nu exclud. Eu când v-am făcut un... Dacă vor continua așa, prețul va ajunge și la 200 și la 400 de dolari. Deci dumneavoastră anticipați creșterea prețului la petrol din cauza acestor decizii. Deci eu prevăd ce creșterea tot bruscă. În favoarea nu atât a Occidentului, cât a Rusiei, Chine... Deci eu vorbesc lucruri adevărate și naturale. Nu mă interesează Rusia sau Uniunea Europeană sau relațiile între ei aici. Eu vă spun ce vorbește teoria clasică, ce le vorbesc retrospectivele care au avut loc și în anii 60, și în anii 1935, și în anii 1982. Criza petrolieră, vă aduceți aminte, a dus exact spre aceasta. Iar prețul pentru aceste țări vor fi prea mari, respectiv industria care și așa e pusă pe butuci, europeană, va fi și mai tare pusă pe butuci, iar deci nivelul de producție se vor reduce. Aceasta nu e altceva decât emigrarea celor mai performante tehnologii și producții industriale din Europa spre Statele Unite, nu spre China și nu spre India. India încă flotează, nici în stânga, nici în dreapta. Dar în privința prețurilor la țiței, la petrol, India a spus clar, noi nu ne conformăm și vom cumpăra prețul de piață de la ruși. Da, o să aplice sancțiuni împotriva lor care... Niciun fel de sancțiuni nu au, că nu sunt, elaborate de Organizația Națiunilor Unite să fie obligatorii sau pentru de Organizația Mondială a Comerțului. Da. Exact. Da, apropo, în cer iertare, se încalcă orice normă a drepturilor și normelor, regulilor, drepturilor adoptate de către toate țările prin organizația care sunt impuse și monitorizate de Organizarea Mondială a Comerțului. Nu este singura regulă care se încalcă acum toate regulile cam sunt supuse unor standardelor duble și triple. Exact. Haideți să abordăm un alt subiect. Cred eu am dedicat suficient timp temei energetice. Am văzut o știre care nu știu cum să o comentez.
spun, s-a anunțat că polița de asigurare în medicină va crește până la 12.000 de lei, ceea ce a șocat. 12.636 lei. Da. După asta a fost nevoie de intervenția autorității din domeniul de resort, care a precizat că nimeni nu va achita o asemenea poliță, că de fapt sumele vor fi obișnuite, cele cu care ne-am obișnuit, nu vor crește foarte mult. Ați putea dumneavoastră să ne lămuriți totuși ce se întâmplă? În câteva minute vă explic. Da, vă rog. Deci a avut loc ședința Consiliului abia. Aceasta este propunere, până când e la nivel de contur. Da. Propunere. Un proiect, nu așa. Este lege, nu este nimic. Primul. Deci, într-adevăr, s-a majorat. A fost până acum 4.056, dar acum e deja 12.636 de lei. Da. Deci, cum s-a ajuns la această cifră? S-a luat salariul mediu pe Republica Moldova, s-a luat cele 9%, s-a raportat la acea sumă, s-a mulțit la 12 s-a ieșit la media de 12.663. Bine. 636, da. Acum ca lumea să știe, la noi totul se produce triplu. Prețul la tarife, la transportiri, triplu la... Deci la noi nu știu de o creștere dinamică, progresivă, lentă, ca așa cum se face în toate țările normale. Dar noi nu suntem nici țară, nici stat. Un teritoriu populat. Deci, ca atare, trebuia să fie anul ăsta 25% la anul, 25%, așa cum se face cu accizul la țigări. Deci creștere incrementală, așa, cum spune economistul. Deci, într-adevăr, aceasta este o schimbare bruscă și eu cred că va fi acceptată, discutată, aprobată și va intra în vigoare. Eu vă asigur că așa va fi, nu mai puțin și nu mai mult. Acum, cine și cât va plăti? Deci, toate regulile care au fost din anii precedenți până anul acesta, 4.056 de lei. Deci se va plăti doar jumătate din ea până la 31 martie. Deci toți cetățenii Republicii Moldova, toate persoanele care activează, care muncesc în câmpul muncii cu licență, avocații, diferite categorii de cetățeni care dețin patente, notari, și așa, sunt multe categorii, mediatori și așa mai departe, vor achita în funcție exact ceea cum au achitat până acum. Agricultorii care dețin terenuri vor achita doar maximum 10-12%. Deci rămân în vigoare acele norme care au fost până astăzi, până la anul 2022. Da. Deci nu se schimbă nimic. Nu se schimbă nimic. Însă, după 31 martie, care nu au achitat aceste limite care sunt acum, vor fi prevăzute, vor fi nevoiți să achite nu 4.056, dar 12.000. Într-adevăr, dacă luăm cu raport anii precedenți în mediu, majoritatea cetățenilor, 95%, 96%, au achitat acele polițe de asigurare până la 31 martie. Aha. Dar nu înțeleg de ce nu până la 31 mai, că a fost prelungită perioada de prezentare a raportelor. Și cine achită aceste 12? În cea mai mare parte achită cetățenii care vin de peste hotare, care muncesc peste hotare și nu reușesc să facă aceasta. Eu le recomand și îi consult să facă achiziție prin orice persoană, chiar dacă nu-i rudă, orice persoană poate să ducă la orice ghișeu, să spui codul persoanei respective, aplică plătește 2028 de lei și el e asigurat pe o an de zile. Bun, domnul Costandache, dar atunci am să vă întreb, haideți, anul ăsta e așa cum ați spus dumneavoastră, dar la anul viitor ce facem? Să trăim, să ajungem, să vedem, fiindcă și așa este o gafă extraordinar făcută de administrarea actuală a statului Republica Moldova. După legile care prevăd procesarea bugetului de stat, după toate legile care prevăd elaborarea și aprobarea, criteriile și consecutivitate, deci la 1 iulie proiectul bugetului de stat trebuie să fie deja propus spre discuții publice și spre aprobare la guvern,
Până astăzi nu-l avem. Nu-l avem nici prezentat Parlamentului, nu avem nici conturat în proiect. Deci este politica fiscală, care este o politică fiscală extrem de dură și austeră, deci 400 de legi au fost modificate, se vor modifica prin această politică fiscală și să impun reguli absolut noi la toate legile, dar despre asta cred că da, vorbim altă dată. Și o ultimă întrebare așa din domeniul economic. Deci recent Rusia a permis exportul din Republica Moldova a mărfurilor agricole, a produselor agricole pentru încă 20 de companii. Știți că anterior 3 companii în septembrie sau în octombrie au avut acces pe piața rusă. Numărul acestor companii este în creștere după embargoul impus în vară. Cum vi se par aceste acțiuni? Ele au probabil o încărcătură politică pentru că se atribuie mult asta partidului Șor, dar în fond, deși guvernarea neagă acest lucru, ea spune că nu, asta noi obținem da, aceste lucruri. Dar, în fond, cum apreciați acest mod de a face comerț cu Rusia, cu embargo după asta? Eu găsesc cuvintele prim-ministrului doamnei Gavriliță, care își atribuie acest merit incorrect. Sigur că aceasta este o decizie politică, precum a fost politică și restricționarea sau sancțiunile poase la importul de către Rusia a tuturor mărfurilor și produselor agricole din Republica Moldova. Aceste 20 de companii practic reprezintă peste 75% din volumul de producție al Republicii Moldova, da, nu după valoarea de cost, dar după volumul de natural marfus de producție. Aha. Eu socot aceasta un lucru bun, fiindcă era riscul ca 320.000 de tone de mere, anul acesta a fost un an productiv, aveau să fie aruncate din nou. Republica deci asta Moldova, mai mult vizează fructele și liguri, Republica da, Moldova își diversifică piața foarte agresiv. Este un lucru foarte benefic. Însă, totuși, capacitățile, calitatea, procesarea, starea, partea estetică și de marketizare a producției noastre rămâne mult de dorit pentru Uniunea Europeană. Și atunci, dar s-a făcut declarație în Parlamentul Rusiei că vor fi liberalizate total, deci piața de desfacere a Rusiei pentru orice producător din Republica Moldova. Dar poate cunoașteți, totuși logistica acum este mult mai complicat să ajungi. E foarte complicat, fiindcă trebuie să înconjoare da, 4-5 țări ca să ajungă. Și totuși producătorii noștri vor să ajungă acolo. A noștri ajung. A noștri acum sunt prezenți cu mere și cu tot ce doriți în Novosibirsk, care sunt 17.000 de kilometri prin prejur. Nu 17, dar 14.000. Da. E o veste. Și se duc cu mașină. Deci suntem prezenți, ce-i drept mai puțin. Da. Domnul Costandache, eu vreau să vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în această emisiune. A fost foarte important să discutăm subiectul energetic. El rămâne, am impresia, subiectul numărul 1. Poate el concurează cu subiectul războiului ca importanță, pentru că oamenii au de suferit foarte mult de pe urma prețurilor mari și felul în care guvernarea va ști să gestioneze această problemă, cred că va și fiu o chestiune cardinală care va decide, vor rămâne guvernanții la putere sau nu. Vă mulțumesc pentru prezența în studio și vă aștept la alte emisiuni ale mele, iar eu mi-au rămas bun de la telespectatori, în speranța că în această iarnă vom putea, cu ajutorul sigur, cu sprijinul lui Dumnezeu, dar și a guvernanților în primul rând, să depășim aceste dificultăți energetice care ne dau foarte mult de cap. O seară plăcută tuturor alături de cei dragi. La revedere!